Bună, sunt Mihai și astăzi m-am gândit să vă prezint cum se joacă jocul a balone. Este unul dintre preferatele mele și este un joc de strategie frumos în care doi jucători se confruntă pe o tablă hexagonală cu bile albe și negre. Scopul jocului este să împingi 6 bile ale adversarului afară de pe tabla hexagonală. Pregătirea jocului. Sunt așezate bilele pe 3 rânduri. Pe ultimul rând sunt așezate 5. Pe al doilea rând sunt așezate 6. Și pe ultimul rând sunt așezate 3. Câte au mai rămas, doar că nu sunt puse în margine, ci pe mijloc. Asta se întâmplă și la alb și la negru. Cum se mută? Fiecare jucător mută pe rând, începe negrul, mereu. Se pot muta 1, 2 sau 3 bile pe orizontală sau pe diagonală. Dacă nu vrei să muți, poți să împingi dacă bilele au contact. 2 bile împing una, 3 bile împing una, 3 bile împing două. Dar nu se poate să fie 3 bile care împing 3. 2 bile care împing 2. Una care împing una, nu. Trebuie să fie un număr mai mare ca să poți să împingi. Regula aceasta, să știți că este valabilă și pentru negru și pentru alb. Câștigătorul este cel care scoate primul de pe tabla de joc 6 bile ale adversarului. Primul, nu al doilea. Primul. Ați înțeles? Sper să vă distrați, să vă jucați, să vă placă jocul, să vă jucați multe alte jocuri și să citiți. Mua!